Ascendent, lună, soare în Fecioară. Ce avem aici pentru voi? Ce va aduce luna martie? Cu siguranță se rezolvă niște probleme guvernamentale, juridice, ceva de genul acesta. Vom avea o etalare generală, finanțe și de dragoste. A picat o carte și începem. 5 de bâte. Pajul de săbii. Regina de monede. Voi. Deci se termină ceva care poate ați avut dificultăți. 9 de spade. Cavalerul de bâte. Poate un stres anume. Vreau să clarific 5-ul acela de bâte. 5 de bâte. Împăratul, da, ține de guvern sau de un șef. Ceva care v-a împiedicat să faceți ceva mai departe. Iar aici aveți un 10 de monede. Se umple buzunarele, iar aici 9 de cupe, ceva la care vă doriți foarte mult, poate o puneți în aplicare cu partenerul vostru, pentru că 10 de monede este averea familiei. Pajul de bâte, poate începeți ceva nou împreună cu partenerul vostru sau aveți o idee, iar noul acela de cupe, dorința voastră. Poate unii dintre voi vă doriți o proprietate a familiei, adică să cumpărați o casă. Și cred că este o perioadă foarte bună aici. Să vedem finanțe. Deja vedem aici acest 10 de monede. Gardianul de emoție și aici asul de emoție. Doamne, astăzi a venit în continuu asul acesta de emoție și aici avem 4 de abundență. Deci este timpul să reflectați către ceva și să vedeți unde cheltuiți banii respectivi și ce ar trebui să faceți. E un fel de a te controla să nu cheltuiești pe ceva. De obicei, patrul acela de abundență se cheltuie în casă. Poate încercați să schimbați ceva în casă sau genul acesta de energie. Ce avem aici în relație? Avem o relație frumoasă sau poate unii dintre voi vă căsătoriți sau sunteți căsătoriți și vă spune în același moment să vă iubiți pe voi înșivă. Deci cei care vreți într-adevăr o relație, ar trebui mai întâi de toate să aveți o relație sănătoasă. Pentru a înțelege că persoana cealaltă este atrasă de voi, înseamnă că și voi la rândul vostru ar trebui să vă iubiți pe voi. Haideți să vedem ce avem aici cu împăratul și 5-ul acesta de bâte. Ce se întâmplă aici? Ce sunt divergențele? Vedeți, 8 de cupe. Plecați din această situație. Deci provocările care au fost până acum se rezolvă. Șase de săbii, 9 de spade. E un fel de a avea un stres anume pentru ceva care aveți în justiție poate, dar să știți că nu ar trebui
să neglijați absolut deloc. Pentru că aici a fost un obstacol persistent în relația voastră, în afacerea voastră, ceva guvernamental, ceva care vi s-a impus și în sfârșit acel stres pleacă pentru că optul acesta de cupe vă spune că plecați dintr-o situație toxică. Pajul de săbii, 7 de cupe, Maia, vești care de fapt nu au nicio legătură cu situația voastră, ceva inutil, să-i zicem, 9 de săbii, 7 de bâte. Să vă apărați întotdeauna interesul. Consultați-vă cu un senior înainte sau cu cineva care știe ceea ce se întâmplă, cu un specialist, dar întotdeauna 7 ăsta de bâte vă spune să vă bazați pe propria voastră judecată. Deci, dacă nu este ceva urgent, puteți să cereți sfatul, dar dacă eventual știți care este adevărul, știți ce trebuie să faceți, atunci să vă bazați pe propria voastră judecată. Regina de monede. Muncești mult și vei munci mai mult. Cavalerul de săbii. Adevărul doare, dar să știi că îl vei spune și vei despica firul în 4. Vei ataca, mai bine zis. Iar dacă eventual ai o ofertă bună, nu o lăsa să plece din mâinile tale. Cavalerul de bâte, 3 de cupe, abundență împreună cu partenerul tău. Dacă veți căuta o casă, să știți că acea casă o găsiți din întâmplare făcând drumuri scurte. Dacă nu este vorba despre asta, 3-ul acesta de cupe vă aduc finanțe în momentul în care tu vinzi și te muți dintr-un loc în altul, ca și cum ai avea o tarabă și mergi dintr-o zonă în alta. Dar aici este foarte multă muncă. Da, și încerci să stabilizezi ca un venit constant în fiecare lună. Opt de bâte, vești noi de peste tot, sau posibil să fie noi surse de venit care vin către voi, pentru că aveți aici și regele de monede. Deci, e foarte bine atunci când aveți un partener cu care să vă înțelegeți și care să munciți împreună, să împărtășiți împreună pentru a ajuta la ceea ce vă doriți. Iar aici, cu siguranță, tot ce a fost blocat acum este pur și simplu deschis către voi. Pentru că îți spune să ai grijă de fapt la finanțe, dar asul acesta de emoție, aici este de fapt talentul tău artistic, este ideea pe care o ai, iar aici este de fapt cineva care îți dă pur și simplu un sfat, îți dă o sursă, să zicem, prin care tu poți să câștigi mai mult. Și este cu o intenție foarte bună persoana respectivă. Dar posibil ca tu să fii acea persoană. Și dacă te-ai gândit vreodată să faci o donație, te-aș sfătui să faci donații mici la copii, pentru că donația respectivă
îți aduce de fapt binecuvântări și o cale nouă către talent. Și îți aduce o pace mentală, pentru că în momentul în care vezi ceva și te emoționezi, pacea mentală este venită numai atunci când tu încerci să faci ceva pentru acei copii sau acei oameni sau pentru bătrâni. O tulburare emoțională te distrage de la munca pe care o faci. Și în momentul în care tu dăruiești ceva și te mulțumești, automulțumești, înseamnă că totul merge bine. Iar 10-ul ăsta de monede cu siguranță va fi ceva care ține nu numai de familie, dar ceva la care vei investi, este dorința voastră. În plus, din start vi se spune justiția, puterea, sunteți foarte puternici, mai ales când vă uniți. De ce spun când vă uniți? Pentru că aveți regele și regina, iarăși ai regele și împărăteasa. Deci cu siguranță va fi o lună în care trebuie să ai grijă la cheltuielile tale, să nu fie ceva extravagant, dar în același timp este și o investiție și împărăteasa mi arată din nou că poate fi o casă pentru unii dintre voi care doriți să vă cumpărați o casă nouă. Iar aici, posibil unii dintre voi care sunteți singuri să aveți o cerere în căsătorie. Lăsați prietenii să vă ajute, pentru că din afară poate văd ceva mai bun sau poate cunosc persoanele respective pentru cei singuri. Numai bine, la revedere și sper ca deciziile pe care le luați să fie cele mai bune decizii, pentru că luna aceasta este ceva extraordinar de bun. Și nu uitați că trebuie să fiți acest cavaler de săbii, pentru că odată ce Mercur intră retrograd, apar și vechii dușmani. Voi trebuie să evitați conflictele, trebuie să evitați provocările, pur și simplu să treceți peste ele. Dar niciodată să nu neglijați când este vorba despre justiție, pentru că aveți de-a face cu acest cavaler de săbii. Să preferi să fii tu acel cavaler, să fii tu cel care te vei interesa, pentru că nimeni nu va veni să îți spună ceva, adică să fii persistent ca să poți să afli și precaut în același moment. Mult succes și sper din suflet să aveți noi resurse de venit cu acest 10 de monede. Numai bine!